În acea seară în care luminile elegante ale evenimentului organizat de spital scăldau întreaga sală într-o strălucire aproape ireală, Alia pășea cu o reținere greu de ascuns, ca și cum fiecare pas o aducea mai aproape de o confruntare pe care o simțea, dar nu o putea încă numi. În tot acest timp, în jurul ei, membrii familiei Albora își purtau cu mândrie statutul, iar invitații se mișcau cu naturalețe printre mesele decorate impecabil, fără să bănuiască tensiunea care pulsa nevăzut sub suprafața acestei aparente armonii. Alia își ținea mâinile împreunate, încercând să-și controleze emoțiile, dar nu era vorba doar despre emoția unei premiere sau despre faptul că urma să fie din nou recunoscută pentru munca ei. Era ceva mai adânc, o presiune constantă care o însoțea de când decisese să rămână alături de Cihan, asumându-și consecințele unei alegeri care nu avea să fie niciodată acceptată pe deplin de lumea în care trăia acum. În același timp, Cihan o privea de la distanță, cu acea intensitate caracteristică lui, o privire în care se amestecau protecția, vinovăția și o determinare rece de a ține totul sub control. Pentru el, fiecare moment în care Alia era expusă în fața familiei și a comunității devenea o probă, o încercare de echilibru între rolul său de lider al familiei Albora și dorința de a o proteja pe femeia pe care, fără să o spună deschis, o alesese deja. Momentul în care numele Aliei a fost rostit pe scenă a adus cu sine un val de aplauze sincere, dar și priviri încărcate de judecată. Ea s-a ridicat încet, simțind cum fiecare privire o cântărește, cum fiecare șoaptă ascunsă îi urmărește pașii. În acea clipă, nu era doar o femeie premiată, ci o femeie care sfida un sistem întreg, o ordine rigidă care nu ierta ușor pe cei care îndrăzneau să iasă din tipar. Cihan a urcat pe scenă cu o siguranță calmă, dar în interiorul lui se desfășura un calcul continuu. Știa că acel moment trebuia să rămână unul demn, fără scandal, fără fisuri vizibile. Întinzând mâna spre Alia pentru a-i înmâna premiul, el încerca nu doar să marcheze o recunoaștere profesională, ci și să transmită un mesaj clar: ea aparține acestui loc, acestui prezent, acestei alegeri pe care o făcuseră împreună. Dar chiar în acel moment, înainte ca gestul să se finalizeze, o voce a tăiat aerul cu o duritate care a făcut sala să înghețe pentru o fracțiune de secundă. Boran se ridicase, iar simpla lui prezență era suficientă pentru a schimba complet energia locului. Nu mai era un eveniment festiv, ci o scenă de confruntare. Privirea lui Boran era fixată asupra Aliei, dar cuvintele lui erau adresate tuturor. El nu ridica tonul, nu avea nevoie. Fiecare propoziție era calculată, fiecare pauză era o formă de control. A declarat că Alia este încă, din punct de vedere legal, soția lui, iar faptul că alt bărbat îi oferă premiul este nu doar nepotrivit, ci o încălcare directă a unei realități pe care nimeni nu o putea ignora. În acel moment, liniștea din sală nu mai era una elegantă, ci apăsătoare. Oamenii evitau să se privească între ei, iar unii își coborau privirile, ca și cum nu voiau să fie martori direcți la umilința care se desfășura sub ochii lor. Pentru Alia, timpul părea că se dilată, fiecare secundă devenind o povară care apăsa pe umerii ei. Cihan a simțit cum tensiunea urcă, dar reacția lui a fost controlată. Nu a răspuns imediat, nu a intrat în jocul lui Boran. A ales să păstreze aparențele, să ducă momentul până la capăt fără să lase conflictul să explodeze în fața tuturor. Dar în ochii lui se citea clar că acea tăcere nu era o capitulare, ci o amânare. Alia, în schimb, a rămas nemișcată pentru o clipă, cu premiul între mâini, ca și cum nu ar mai ști exact ce reprezintă acel obiect. Nu mai era o distincție, ci un simbol al unei lupte pe care nu o alesese pe deplin, dar pe care era obligată să o ducă până la capăt. În privirea ei se amestecau rușinea, furia și o oboseală profundă, acumulată din toate momentele în care fusese pusă în aceeași situație, între trecut și prezent, între obligație și libertate. În cele din urmă, ceremonia a fost încheiată într-o manieră forțată, cu aplauze mai slabe, cu zâmbete care nu mai convingeau pe nimeni. Oamenii au început să se retragă, dar tensiunea nu dispărea, ci se muta din interiorul sălii în afară ei, acolo unde confruntările nu mai aveau nevoie de martori. La scurt timp după aceea, în aerul rece de afară, Cihan și Boran s-au găsit față în față, fără intermediari, fără convenții. Între ei nu mai era loc pentru politețe. Era o confruntare directă, între doi bărbați care nu mai împărțeau doar o femeie, ci și o idee despre control, despre drept și despre cine are puterea de a decide viitorul.
Cuvintele au fost puține, dar încărcate. Fiecare replică era un atac, fiecare privire era o provocare. Boran nu încerca să se apere, nu încerca să explice. El acționa ca și cum poziția lui era de necontestat. Pentru el, faptul că Alia era încă legal soția lui era suficient pentru a justifica orice intervenție, orice umilință publică. Cihan, în schimb, nu mai avea răbdare pentru acest tip de joc. În interiorul lui, echilibrul pe care îl menținuse în sală începea să se destrame. Furia, pe care o ținuse sub control, ieșea acum la suprafață în gesturi mai dure, în tonuri mai aspre. Confruntarea nu mai era doar verbală, devenea fizică, inevitabilă. În acel moment, Alia nu era acolo, dar consecințele se scriau deja în numele ei. Fiecare lovitură, fiecare gest de agresiune între cei doi nu făcea decât să adâncească prăpastia în care ea urma să cadă. Pentru că, în realitate, nu era vorba doar despre orgoli masculine, ci despre controlul asupra vieții ei, asupra deciziilor ei, asupra viitorului ei. Nu după mult timp, când conflictul s-a stins temporar, fiecare a plecat în direcție lui, dar nimic nu era rezolvat, din contră, totul devenea mai clar, nu mai exista cale de mijloc. Ori Alia își recâștiga libertatea complet, ori urma să fie prinsă definitiv într-un joc în care nu avea voie să greșească. În aceeași noapte, când liniștea revenise aparent peste tot, Alia s-a trezit singură cu gândurile ei, încercând să înțeleagă unde se află cu adevărat. Alegerea de a rămâne lângă Cihan nu mai era doar o decizie emoțională. Devenise o luptă deschisă, cu consecințe reale, periculoase. Și fără să știe încă, undeva, în mintea lui Boran, lucrurile începeau deja să se reconfigureze. Dacă nu o mai putea avea, nu avea de gând nici să o lase liberă. Planul începea să prindă contur, iar ceea ce urma nu mai avea să fie o confruntare directă, ci o capcană construită cu răbdare, în care Alia avea să intre fără să-și dea seama. În orele care au urmat acelui eveniment tensionat, liniștea care se așternuse peste conacul Albora nu era una autentică, ci mai degrabă o tăcere apăsătoare, ca o pauză între două explozii inevitabile. Alia pășea prin coridoarele lungi ale conacului cu un sentiment pe care nu-l mai putea ignora, nu mai era doar o luptă de orgoli între Cihan și Boran, ci devenise o confruntare care o avea pe ea în centru, ca pe o miză vie. În tot acest timp, gândurile ei reveneau obsesiv la scena de pe scenă, la momentul în care Boran nu doar că îi anulase clipa de recunoaștere, ci o redusese din nou la statutul de soție, într-un mod care o lega de trecut mai mult decât orice document oficial. Nu era doar o declarație legală, era o revendicare, o încercare de a-i reaminti că, indiferent cât de departe credea că a ajuns, nu scăpase complet. Cihan, de partea cealaltă, își canaliza furia într-un mod tăcut, dar periculos. Nu era genul de om care să reacționeze impulsiv fără să calculeze consecințele, însă de această dată echilibrul lui era fragil. În interior, conflictul dintre rolul său de lider al familiei și dorința de a o proteja pe Alia devenea tot mai greu de susținut. Pentru prima dată, simțea că nu mai poate controla toate variabilele. Între timp însă, Boran nu mai acționa ca înainte. Dacă până atunci fusese direct, provocator, vizibil, acum începea să se retragă aparent, dar doar la suprafață. În realitate, această retragere nu era o renunțare, ci începutul unei strategii mult mai periculoase. El înțelesese ceva esențial, nu o putea învinge pe Alia frontal, dar o putea distruge prin context, prin aparențe, prin sistem. În aceeași noapte, Alia a decis să nu mai rămână în tăcere. Întâlnirea cu Boran nu mai putea fi evitată. Nu mai era vorba despre frică, ci despre limite. Când s-au găsit față în față, aerul dintre ei era încărcat de o tensiune care nu mai avea nevoie de introduceri. Privirea Aliei nu mai era aceea a unei femei apărate sau constrânse, ci a uneia care învățase să răspundă. Nu și-a ridicat vocea, dar fiecare cuvânt pe care l-a rostit a fost clar, tăios. I-a spus lui Boran că ceea ce a făcut la eveniment nu a fost doar o insultă, ci o linie pe care nu avea voie să o mai treacă. Și pentru prima dată, a adus în discuție arma pe care o ținuse ascunsă până atunci. A pomenit înregistrarea, momentul în care chiar el îi ceruse lui Cihan să o ia de soție. Un fragment de trecut pe care Boran nu îl putea nega fără să-și distrugă propria poziție. Acea amenințare nu era doar un gest de apărare, ci o mișcare calculată, un mod de a-l pune în defensivă.
Pentru o clipă, expresia lui Boran s-a schimbat. Nu pentru că ar fi fost surprins, ci pentru că realizase că Alia nu mai era aceeași femeie pe care o putea controla prin frică sau presiune. Dar acea schimbare a durat foarte puțin. În loc să reacționeze impulsiv, a ales să tacă. Acea tăcere a fost mai periculoasă decât orice răspuns. În același timp, Alia a simțit că a câștigat un mic avantaj, dar nu unul decisiv. În adâncul ei, știa că Boran nu este genul care cedează. Dacă nu răspunde imediat, înseamnă că pregătește ceva mai mare. Și tocmai asta era problema, nu știa ce urma. Nu după mult timp, comportamentul lui Boran a început să se schimbe vizibil. Nu mai provoca scandaluri, nu mai apărea brusc în locuri publice, nu mai încerca să o umilească direct. În schimb, devenea calm, calculat, aproape cooperant. Pentru cei din jur, părea că acceptă situația, că renunță la luptă. Dar Alia simțea contrariul. Era o liniște care nu o liniștea. În tot acest timp, Cihan observa și el această schimbare, dar o interpreta diferit. Pentru el, faptul că Boran nu mai acționa impulsiv putea însemna o retragere strategică sau o recalibrare. Și exact asta îl neliniștea. Pentru că un Boran vizibil era un adversar clar. Un Boran tăcut devenea imprevizibil. În zilele care au urmat, Alia a încercat să-și continue viața normal, dar fiecare moment era umbrit de această senzație constantă că ceva se construiește în spatele cortinei. Chiar și în relația cu Cihan, deși apropierea dintre ei rămânea puternică, apărea o tensiune nouă, subtilă, ca o teamă că ceea ce au construit poate fi distrus din exterior. Pe de altă parte, Boran începea să pună în mișcare piesele planului său fără grabă, dar cu o precizie care îl definea. Nu mai era vorba despre a o convinge pe Alia să se întoarcă, nici despre a o forța direct. Era vorba despre a elimina opțiunile, despre a o împinge într-un colț în care orice alegere ar fi fost pierdere. Primul pas nu a fost vizibil. Nu a fost o confruntare, nu a fost o amenințare. A fost o construcție de context. O serie de gesturi aparent banale, de situații aranjate subtil, de prezențe controlate. Boran începea să creeze o poveste în jurul Aliei, una în care ea urma să apară nu ca victimă, ci ca agresor. Nu ca femeie prinsă într-un conflict, ci ca element destabilizator. Iar această diferență avea să conteze enorm. Pentru că într-o lume în care legea, familia și reputația se amestecau, percepția era uneori mai puternică decât adevărul. În același timp însă, Alia nu știa încă că deja intrase în jocul lui. Fiecare reacție a ei, fiecare gest de apărare, fiecare cuvânt spus în tensiune putea deveni, fără să-și dea seama, o piesă în planul lui Boran. Și undeva, într-un punct pe care încă nu îl vedea, toate aceste fire urmau să se lege într-un nod din care ieșirea nu avea să fie simplă. În aceeași perioadă, o altă dramă se desfășura în paralel, departe de privirea directă a familiei Albora. Zerrin se afla într-un punct în care nu mai avea luxul alegerii. Pentru ea, lupta nu mai era despre orgoliu sau poziție, ci despre copilul ei. Demir, cu răceala lui caracteristică, nu negocia din poziție de egalitate. El impunea condiții, nu cerea, dicta, și fiecare condiție pe care o punea era un pas în care Zerrin trebuia să renunțe la o parte din ea. Pentru o mamă, acel tip de decizie nu era o alegere, ci o condamnare lentă. În timp ce Alia era prinsă într-un joc de aparențe și manipulare, Zerrin era împinsă spre un sacrificiu direct, vizibil, dureros. Două femei, două lupte diferite, dar același tip de presiune, controlul asupra copiilor lor. Iar acest lucru lega toate firele într-un mod invizibil, dar inevitabil. Înainte ca cineva să-și dea seama, planul lui Boran era deja în mișcare, iar Alia se apropia, pas cu pas, de momentul în care realitatea avea să fie întoarsă împotriva ei. Și când acel moment avea să vină, nu va mai conta ce este adevărat. Va conta doar ce poate fi demonstrat. Din acel moment în care liniștea aparentă a început să se așeze peste conacul Albora, Alia nu mai reușea să-și găsească echilibrul, ca și cum fiecare gest al ei ar fi fost urmărit de o umbră invizibilă care aștepta momentul potrivit pentru a interveni. Nu era o teamă concretă, ci mai degrabă o intuiție adâncă, aproape instinctivă, că lucrurile nu se liniștiseră cu adevărat, ci doar intrau într-o fază mai periculoasă.
În tot acest timp, Boran își continua jocul fără grabă, fără gesturi dramatice, dar cu o atenție obsesivă la detalii, ca un om care nu mai avea nevoie să demonstreze nimic, ci doar să execute. Pentru el, răbdarea nu era o slăbiciune, ci o armă. Învățase că victoria nu vine din forță brută, ci din controlul contextului, iar acum exact asta construia. Alia, fără să știe, începea deja să se miște în interiorul unui cadru pe care nu ea îl stabilise. Fiecare întâlnire întâmplătoare, fiecare situație tensionată, fiecare reacție de apărare era deja anticipată, integrată într-o schemă care avea un singur scop, să o transforme, în ochii celorlalți, din victimă în agresor. În același timp, relația ei cu Cihan devenea mai intensă, dar și mai fragilă. El încerca să-i fie aproape, să-i ofere siguranță, dar natura conflictului îi depășea uneori capacitatea de control. Cihan nu era un om obișnuit, era centrul unei structuri de putere, iar fiecare decizie a lui atrăgea consecințe în lanț. A o proteja pe Alia nu mai însemna doar să o țină aproape, ci să lupte împotriva unui mecanism întreg. Într-o după-amiază aparent banală, Alia s-a întâlnit din nou cu Boran într-un spațiu care părea neutru, dar care, în realitate, fusese ales cu grijă. El nu a ridicat tonul, nu a provocat-o direct, din contră, a vorbit calm, aproape conciliant, ca și cum ar fi acceptat situația și ar fi vrut doar să stabilească niște limite. Această schimbare a fost cea care a destabilizat-o cel mai mult. Pentru că Alia era obișnuită cu un Boran agresiv, direct, imposibil de ignorat. Dar acest Boran calm, calculat, care nu mai încerca să o domine frontal, devenea mult mai greu de citit. Și tocmai această lipsă de agresivitate o făcea să reacționeze mai intens, să spună lucruri pe care, în mod normal, le-ar fi filtrat. În acel schimb de replici, nimic nu părea ieșit din comun pentru un observator exterior. Era doar o discuție tensionată între doi oameni care aveau un trecut comun complicat. Dar ceea ce Alia nu vedea era că fiecare cuvânt al ei era deja parte dintr-un scenariu. Boran nu o provoca pentru a obține o reacție imediată. O provoca pentru a obține o reacție utilă. În același timp însă, câțiva martori, întâmplători, se aflau în apropiere. Oameni care nu erau acolo din întâmplare, dar nici nu aveau motive evidente să fie suspectați. Prezența lor era suficientă pentru a valida o anumită versiune a realității, fără ca nimeni să pună întrebări. Alia, simțind din nou acea presiune, a ridicat tonul. Nu a fost un gest calculat, ci o reacție naturală, acumulată din toate momentele în care fusese împinsă la limită. I-a reproșat lui Boran că nu are dreptul să intervină în viața ei, că încearcă să o controleze prin mijloace murdare, că refuză să accepte realitatea. Pentru ea, acele cuvinte erau o eliberare. Pentru Boran, erau exact ceea ce avea nevoie. În acel moment, el a făcut un pas înapoi, ca și cum ar fi fost intimidat sau surprins. Gestul a fost subtil, dar suficient pentru a schimba dinamica scenei. Dintr-o confruntare între doi egali, situația începea să pară, în ochii celor care priveau de la distanță, ca o reacție disproporționată din partea Aliei. Și atunci, fără să ridice vocea, fără să răspundă în același registru, Boran a lăsat tăcerea să lucreze în favoarea lui. Alia nu și-a dat seama în acel moment, dar exact acolo s-a produs prima fisură reală. Nu după mult timp, zvonurile au început să circule. Nu erau directe, nu erau acuzații explicite, ci sugestii, întrebări, interpretări. Oameni care au văzut ceva, care nu sunt siguri, dar exact genul de discurs care nu poate fi combătut ușor, pentru că nu are o formă clară. În tot acest timp, Cihan începea să simtă că ceva nu este în regulă. Nu era vorba despre un eveniment concret, ci despre o schimbare de atmosferă. Privirile oamenilor, tonul discuțiilor, reacțiile subtile, toate indicau că imaginea Aliei începea să fie afectată. Pentru el, acest lucru era inacceptabil. Dar problema era că nu avea încă o dovadă clară, un punct fix pe care să-l poată ataca. Pe de altă parte, Alia simțea că pierde teren, dar nu înțelegea exact unde. Nu era vorba despre o confruntare directă pe care să o poată câștiga sau pierde. Era ceva difuz, greu de prins, ca o plasă care se strângea lent în jurul ei. Într-o seară, rămasă singură, a început să-și pună întrebări pe care le evitase până atunci.
Nu despre Boran, nu despre Cihan, ci despre propria poziție. Despre cât de mult control avea cu adevărat asupra propriei vieți. Despre cât de mult din ceea ce trăia era alegere și cât era constrângere. Și pentru prima dată, gândul că ar putea pierde totul nu i s-a mai părut imposibil. În același timp însă, Boran făcea următorul pas. Nu unul vizibil, nu unul care să provoace imediat reacții, ci unul decisiv. El începea să construiască situația în care Alia urma să fie prinsă definitiv. Nu mai era vorba despre percepții sau zvonuri. Era vorba despre o scenă concretă, un moment care urma să fie interpretat într-un singur sens. Un moment în care ea urma să pară vinovată, indiferent de adevăr. Și ceea ce făcea planul lui cu adevărat periculos era faptul că nu avea nevoie ca Alia să fie agresivă în mod real. Avea nevoie doar să reacționeze. Iar Alia, fără să-și dea seama, era deja pregătită pentru acea reacție. Pentru că oboseala, furia și presiunea acumulată o aduceau exact în punctul în care controlul începea să slăbească. Înainte ca cineva să-și dea seama, scena era aproape pregătită. Și când avea să se întâmple, nu avea să mai fie loc pentru explicații. Doar pentru consecințe. În acele zile în care tensiunea nu mai avea nevoie de un motiv concret pentru a exista, Alia începea să simtă că fiecare pas pe care îl face nu îi mai aparține în totalitate, ca și cum spațiul în care trăia se restrângea treptat fără ca ea să poată identifica exact momentul în care lucrurile au început să scape de sub control. Nu era vorba despre o confruntare deschisă, ci despre o acumulare lentă de situații în care ea era împinsă să reacționeze, iar aceste reacții deveneau, fără să-și dea seama, material pentru ceea ce urma să se întâmple. În tot acest timp, Boran își rafina planul cu o răbdare care nu lăsa loc de greșeli, evitând orice gest impulsiv și preferând să creeze cadrul perfect în care realitatea putea fi interpretată într-un singur mod, indiferent de adevărul din spatele ei. El nu mai încerca să o provoace direct, ci să o conducă spre punctul în care reacția ei va deveni inevitabilă și, mai important, observabilă de cei care urmau să confirme versiunea lui. Într-o după-amiază care părea lipsită de orice semn prevestitor, Alia a fost atrasă într-o situație construită cu atenție, într-un spațiu în care prezența unor oameni din jur nu era întâmplătoare, dar nici suficient de evidentă pentru a trezi suspiciuni. Ea a ajuns acolo crezând că este o simplă discuție, un moment în care poate închide definitiv conflictul sau cel puțin poate stabili limite clare, însă fără să știe, acel loc devenise scena pe care Boran o pregătise pentru ea. Boran a început conversația într-un ton controlat, evitând orice acuzație directă și adoptând o poziție care sugera mai degrabă vulnerabilitate decât agresivitate, ceea ce a destabilizat complet modul în care Alia era obișnuită să interacționeze cu el. Această schimbare de atitudine nu era o slăbiciune reală, ci un instrument menit să inverseze percepția asupra rolurilor lor, transformându-l pe el din agresor în aparentă victimă, iar pe ea din femeie care se apără în persoană care reacționează excesiv. Pe măsură ce discuția avansa, Alia simțea cum presiunea acumulată în ultimele zile începe să iasă la suprafață, iar cuvintele ei deveneau din ce în ce mai directe, mai ferme, încărcate de frustrarea unei lupte care părea să nu se mai termine niciodată. Nu era o izbucnire necontrolată, ci mai degrabă rezultatul unei tensiuni constante care, în acel moment, nu mai putea fi ținută în interior. În același timp însă, ceea ce ea nu putea vedea era modul în care fiecare reacție a ei se potrivea perfect în scenariul construit de Boran, care, fără să ridice vocea sau să provoace în mod evident, lăsa impresia că este împins într-o poziție defensivă. Printr-o serie de gesturi subtile, printr-o retragere aparentă în momentele potrivite și prin evitarea confruntării directe, el reușea să creeze imaginea unui om care încearcă să evite conflictul, dar este atacat. Când Alia a făcut un pas spre el, nu din intenția de a-l răni, ci din nevoia de a puncta ferm limitele pe care el continua să le încalce, momentul a fost suficient pentru ca întreaga scenă să capete o altă interpretare în ochii celor care asistau de la distanță. Mișcarea ei, deși lipsită de intenție violentă, a fost exact elementul care lipsea pentru ca planul să devină complet. Boran a reacționat calculat, exagerând impactul gestului într-un mod care nu părea teatral, dar care sugera suficientă vulnerabilitate pentru a convinge.
Nu a fost nevoie de o acuzație directă, nici de o confruntare explicită, pentru că imaginea deja fusese creată, iar martorii, fără să fie implicați direct, aveau acum o poveste pe care o puteau transmite mai departe. În acel moment, Alia nu a înțeles pe deplin ce se întâmplase, dar a simțit imediat că ceva nu este în regulă, că reacția lui Boran nu corespunde realității și că modul în care oamenii din jur priveau scena începea să se schimbe. Nu mai era doar o discuție tensionată între două persoane cu un trecut complicat, ci devenea o situație în care ea risca să fie percepută ca cea care a depășit limita. După acel incident, lucrurile nu au explodat imediat, ci au început să se așeze într-o formă care părea liniștită la suprafață, dar care ascundea consecințe mult mai grave. Boran nu a depus o plângere oficială, nu a cerut intervenția autorităților și nu a încercat să transforme scena într-un scandal public imediat, iar această alegere a fost cea care a făcut totul și mai periculos. Pentru că, prin această reținere aparentă, el reușea să creeze imaginea unui om care nu dorește să escaladeze conflictul, dar care ar avea motive întemeiate să o facă, ceea ce întărea și mai mult suspiciunea asupra Aliei. Lipsa unei acuzații directe nu o proteja, ci o lăsa într-un spațiu ambigu, în care reputația ei putea fi afectată fără să aibă un punct clar de apărare. În același timp, informația despre incident a început să circule în cercuri restrânse, apoi din ce în ce mai largi, fiecare versiune adăugând un detaliu nou, fiecare relatare deformând puțin realitatea până când imaginea generală devenea una în care Alia apărea ca o femeie capabilă de gesturi impulsive și agresive. Nu era o acuzație formală, dar era suficient pentru a influența percepțiile celor care urmau să ia decizii importante în legătură cu viața ei. Cihan a aflat despre incident într-un mod indirect, prin schimbarea atitudinii celor din jur și prin informații fragmentate care nu îi ofereau o imagine completă, dar suficientă pentru a înțelege că situația scapă de sub control. În momentul în care a confruntat-o pe Alia, nu a făcut-o cu reproș, ci cu o îngrijitoare profundă, încercând să înțeleagă ce s-a întâmplat cu adevărat. Alia i-a explicat situația din perspectiva ei, iar în timp ce vorbea, își dădea seama că adevărul nu mai era suficient pentru a anula ceea ce deja fusese construit în jurul acelui moment. Cuvintele ei erau coerente, logice, dar lipsite de puterea de a șterge imaginea care deja circula în afara acelei discuții. În acel punct, Cihan a realizat că nu mai este vorba doar despre o dispută personală, ci despre o strategie care vizează direct poziția Aliei în fața familiei și, mai ales, în fața oricărei instanțe care ar putea decide asupra viitorului lui Deniz. Această înțelegere a schimbat complet modul în care privea situația, transformând conflictul într-unul care nu mai putea fi rezolvat doar prin confruntare directă. Între timp, Boran își consolidase deja poziția fără să pară că face nimic, lăsând impresia că evită conflictul și că nu dorește să o expună pe Alia, dar în realitate folosind fiecare element al situației pentru a crea o bază solidă în eventualitatea unei lupte legale. Prin faptul că nu a depus plângere, el părea rezonabil, dar în același timp păstra în mâini o armă care putea fi folosită în momentul potrivit. Alia începea să înțeleagă că nu mai este vorba despre trecut sau despre o relație care nu fusese încheiată oficial, ci despre un mecanism în care fiecare gest al ei putea fi întors împotriva ei. Faptul că reacționase, chiar dacă justificat, devenea acum punctul central al unei narațiuni pe care nu o putea controla. În paralel, situația lui Zerrin devenea din ce în ce mai apăsătoare, deoarece condițiile impuse de Demir nu lăsau loc de negociere, iar fiecare decizie pe care era obligată să o ia implica o pierdere personală profundă. În încercarea de a-și recupera copilul, ea era împinsă spre un sacrificiu care îi afecta nu doar prezentul, ci și identitatea, iar această luptă reflecta, într-un mod diferit, același tip de constrângere pe care Alia începea să o simtă tot mai clar. Astfel, fără să existe un moment clar de ruptură, situația ajunsese într-un punct în care Alia nu mai avea libertatea de a reacționa fără consecințe, iar planul lui Boran, construit în tăcere și executat fără grabă, începea să-și arate efectele reale, transformând-o treptat într-o persoană prinsă într-o situație fără ieșire. În urma acelui incident care, la prima vedere, părea doar o confruntare tensionată fără urmări imediate, viața Aliei a început să se transforme într-un spațiu în care fiecare gest trebuia cântărit cu o atenție aproape imposibil de susținut pe termen lung. Nu mai exista spontaneitate, nu mai exista libertatea de a reacționa instinctiv, pentru că fiecare reacție putea deveni o piesă într-un mecanism pe care ea nu îl controla.
În tot acest timp, consecințele planului lui Boran începeau să se contureze din ce în ce mai clar, nu printr-o lovitură directă, ci printr-o modificare subtilă a percepției celor din jur. Oamenii nu o acuzau deschis pe Alia, dar nici nu o mai priveau la fel, iar această schimbare, deși greu de definit, era suficientă pentru a crea o distanță care nu exista înainte. Cihan observa această transformare cu o luciditate care l-a apăsa mai mult decât orice confruntare directă. El înțelegea că problema nu mai era doar între el și Boran, ci devenise una sistemică, în care imaginea Aliei putea fi folosită ca argument într-o luptă mai mare, una care avea legătură cu legea, cu custodia lui Dennis și cu modul în care familia Albora își păstra controlul asupra propriului viitor. Într-o discuție care nu mai avea nimic din calmul aparent de altădată, Cihan i-a explicat Aliei că situația în care se află nu mai poate fi tratată ca un conflict personal, deoarece fiecare detaliu poate fi reinterpretat într-un cadru legal care nu ține cont de intenții, ci de aparențe. Pentru el, ceea ce Boran construia nu era doar o răzbunare, ci o strategie clară prin care încerca să o poziționeze pe Alia într-o lumină nefavorabilă în fața oricărei instanțe. Alia a ascultat aceste explicații cu o atenție tensionată, conștientizând pentru prima dată dimensiunea reală a capcanei în care fusese atrasă. Nu mai era vorba despre a demonstra că are dreptate, ci despre a evita să fie percepută ca fiind vinovată, iar această schimbare de perspectivă era profund destabilizatoare. Pentru o femeie care luptase mereu frontal, ideea de a fi nevoită să-și controleze fiecare reacție pentru a nu alimenta o narațiune falsă era aproape sufocantă. În același timp însă, Boran își continua jocul fără să intervină direct, menținând aceeași atitudine aparent reținută, ceea ce îi consolida poziția în ochii celor care începeau să compare comportamentele. Lipsa unei plângeri oficiale nu era un semn de slăbiciune, ci o mișcare calculată care îi permitea să păstreze controlul asupra momentului în care va acționa. Pentru că, în realitate, el nu avea nevoie să demonstreze nimic imediat. Avea nevoie doar să construiască suficientă suspiciune. Și exact acest lucru se întâmpla. În paralel, Alia începea să simtă efectele acestei presiuni nu doar în relația cu cei din jur, ci și în interiorul propriei sale identități. Fiecare decizie devenea mai grea, fiecare reacție era analizată înainte de a fi exprimată, iar această autocenzură constantă o consuma treptat. Nu mai era doar o luptă externă, ci una interioară, în care încerca să-și păstreze echilibrul într-un context care o destabiliza continuu. În tot acest timp, gândul la Dennis devenea și mai apăsător, pentru că înțelegea că orice slăbiciune, orice greșeală aparent minoră putea fi folosită împotriva ei în momentul în care se va pune problema custodiei. Copilul, care fusese mereu centrul deciziilor ei, devenea acum și vulnerabilitatea cea mai mare, punctul prin care Boran putea exercita cea mai mare presiune. Cihan, conștient de acest lucru, începea să își ajusteze strategia, încercând să protejeze nu doar pe Alia, ci și imaginea ei în fața celor care urmau să aibă un cuvânt de spus în viitor. Pentru el, nu mai era suficient să fie de partea ei, ci trebuia să creeze un context în care adevărul să poată fi susținut de fapte, nu doar de declarații. În același timp însă, această abordare crea o tensiune nouă între ei, pentru că Alia simțea că este nevoită să se adapteze unui joc care nu îi aparținea, iar această adaptare venea cu un cost emoțional ridicat. Relația lor, deși puternică, începea să fie testată nu prin lipsa sentimentelor, ci prin presiunea realității în care erau obligați să trăiască. Pe de altă parte, Boran nu își pierdea niciun moment răbdarea, urmărind evoluția situației cu o siguranță rece, ca un om care știe că planul lui funcționează exact așa cum a fost gândit. Fiecare reacție a Aliei, fiecare discuție, fiecare schimbare de atitudine era, pentru el, o confirmare că direcția este cea corectă. În acest context, momentul în care el a început să lase să se înțeleagă că incidentul ar putea avea consecințe legale a fost unul decisiv, chiar dacă nu a fost exprimat direct. Sugestiile, aluziile, modul în care anumite informații ajungeau în locurile potrivite erau suficiente pentru a crea un cadru în care Alia nu mai putea ignora riscul real. Nu era o amenințare clară. Era ceva mai subtil. Dar tocmai această subtilitate îl făcea mai periculos. În paralel, situația lui Zerin ajungea într-un punct în care decizia nu mai putea fi amânată, iar presiunea exercitată de Demir devenea din ce în ce mai evidentă.
Pentru a-și recupera fiica, Zerrin era nevoită să accepte condiții care o obligau să renunțe la o parte din sine, iar această alegere, deși făcută din iubire, avea consecințe care o marcau profund. Această paralelă între cele două femei nu era întâmplătoare, pentru că ambele erau prinse în situații în care libertatea lor era limitată de dorința de a-și proteja copiii, iar această vulnerabilitate era exact ceea ce adversarii lor exploatau. Înainte ca cineva să-și dea seama pe deplin de amploarea situației, lucrurile ajunseseră într-un punct în care Alia nu mai putea face un pas fără să se gândească la consecințe, iar planul lui Boran, construit cu răbdare și executat fără grabă, începea să-și atingă scopul. Nu printr-o lovitură directă, ci prin transformarea realității într-o capcană. Iar în acea capcană, fiecare ieșire părea să ducă spre o altă pierdere. În acel punct în care presiunea acumulată devenise aproape imposibil de ignorat, Alia a început să înțeleagă cu o claritate dureroasă că nu mai există nicio variantă simplă de ieșire din situația în care fusese împinsă, deoarece fiecare direcție pe care o analiza avea deja consecințe pregătite dinainte, ca și cum toate drumurile duceau inevitabil către o pierdere. Nu mai era vorba despre a câștiga sau a pierde, ci despre a limita pagubele într-un joc în care regulile nu îi aparțineau. În tot acest timp, Boran își consolidase poziția fără să fie nevoit să facă un gest radical, iar această stabilitate aparentă era rezultatul unui plan construit cu o precizie care nu lăsa loc de improvizație. El nu mai avea nevoie să acționeze direct, pentru că situația deja lucra în favoarea lui, iar imaginea Aliei începea să fie afectată exact în zonele care contau cel mai mult. În același timp însă, Alia nu mai era aceeași femeie care reacționa doar emoțional la presiune, deoarece experiențele prin care trecuse o forțaseră să-și schimbe modul de a privi lucrurile, ea începea să vadă structura din spatele evenimentelor, să înțeleagă că nu fiecare atac vine sub forma unei confruntări directe și că uneori pericolul cel mai mare este cel care nu se vede imediat. Într-o discuție profundă cu Cihan, care nu mai avea nimic din calmul obișnuit al strategiilor lui, adevărul a fost spus fără ocoluri, iar el i-a explicat că situația a depășit deja nivelul unui conflict personal și a devenit o problemă care poate avea consecințe legale reale, în special în ceea ce privește custodia lui Deniz. Pentru el, riscul nu mai era ipotetic, ci concret, iar fiecare element construit de Boran putea fi folosit în momentul decisiv. Alia a ascultat fără să întrerupă, iar în tăcerea ei se aduna o conștientizare care nu mai putea fi ignorată, deoarece înțelegea că, indiferent de adevăr, percepția deja formată putea influența rezultatul unei eventuale lupte în instanță. Această realitate o obliga să accepte că nu mai este suficient să aibă dreptate, ci trebuie să demonstreze acest lucru într-un mod care să nu lase loc de interpretări. În același timp, gândul la Deniz devenea din ce în ce mai apăsător, deoarece în fiecare scenariu pe care îl analiza exista riscul ca el să fie folosit ca instrument de presiune, iar această perspectivă era cea mai greu de acceptat. Pentru Alia, lupta nu mai era despre trecut, despre relații sau despre orgoli, ci despre dreptul de a rămâne lângă copilul ei fără să fie obligată să cedeze în fața unui sistem care încerca să o încadreze într-un rol care nu îi aparținea. Pe de altă parte, Boran continua să joace rolul celui care nu dorește să escaladeze conflictul, menținând o atitudine aparent calmă și evitând orice gest care ar fi putut să îl expună ca fiind agresorul real. Această poziționare îi permitea să păstreze avantajul moral în ochii celor care priveau din exterior, consolidând imaginea unei persoane care suportă situația fără să o agraveze. În acest context, momentul în care a început să sugereze indirect că incidentul ar putea avea implicații serioase în procesul de custodie a fost unul decisiv, deoarece nu mai era vorba despre o amenințare personală, ci despre un risc real care putea afecta viitorul Aliei într-un mod ireversibil. Fără să spună explicit ce va face, el lăsa să se înțeleagă că are suficiente elemente pentru a construi un caz solid împotriva ei. Alia a realizat atunci că planul lui nu urmărea doar să o țină legată de el, ci să o pună într-o situație în care orice decizie ar lua să fie interpretată în defavoarea ei, iar această conștientizare a venit cu o greutate care nu mai putea fi ignorată. Nu mai era loc pentru reacții impulsive, pentru confruntări directe sau pentru gesturi care nu puteau fi susținute ulterior. În același timp însă, relația dintre ea și Cihan ajungea într-un punct în care trebuia să se transforme pentru a rezista, deoarece nu mai era suficientă apropierea emoțională pentru a face față unei situații atât de complexe.
Ei nu mai puteau funcționa doar ca doi oameni care se susțin reciproc, ci trebuiau să devină o echipă capabilă să navigheze un context în care fiecare mișcare conta. Cihan, conștient de acest lucru, începea să își asume un rol mai activ în gestionarea situației, nu doar din perspectiva protecției, ci și din cea a strategiei, încercând să găsească punctele slabe ale planului lui Boran și să construiască o apărare care să nu depindă doar de declarații, ci de fapte verificabile. Pentru el, lupta devenea una de durată, în care fiecare detaliu putea face diferența. În paralel, sacrificiul lui Zerrin ajungea la punctul în care nu mai putea fi evitat, iar decizia pe care o lua pentru a-și recupera fiica venea cu o pierdere personală care o marca profund, transformând-o într-un exemplu dur al modului în care iubirea poate forța un om să accepte condiții pe care, în alte circumstanțe, nu le-ar fi luat niciodată în considerare. Această evoluție reflecta într-un mod indirect situația Aliei, deoarece ambele femei erau puse în poziții în care libertatea lor era limitată de dorința de a-și proteja copiii, iar această realitate le lega într-un mod invizibil, dar profund, chiar dacă luptele lor se desfășurau în contexte diferite. Înainte ca cineva să-și dea seama pe deplin de direcție în care se îndreaptă lucrurile, situația ajunsese într-un punct critic în care Alia nu mai avea opțiuni clare, iar fiecare decizie implica un risc major, fie că era vorba despre a continua lupta directă, fie despre a adopta o strategie mai calculată. Oricare ar fi fost alegerea, consecințele nu puteau fi evitate complet. Astfel, planul perfid al lui Boran își atinsese scopul esențial, nu printr-o victorie vizibilă, ci prin faptul că reușise să o aducă pe Alia într-o situație fără ieșire, în care adevărul nu mai era suficient pentru a o salva, iar libertatea ei depindea acum de modul în care va reuși să navigheze un joc în care fiecare pas putea deveni decisiv.